Christmas time. Cliul meu, bună dimineața! Ce e poziția asta? Da, Doamne, ce frumos! Ce faci tu, Cliul meu? Tigreso. Da, bravo. Asta e poziția. Suntem din nou aici la panoul cu cadouri și mai am doar 3 zile. Pe 22 se și vede că am pus eu. Astăzi știu că suntem în 23, dar cineva nu are cadoul încă pregătit, dar poate că se rezolvă până diseară. În schimb, eu am cadoul pregătit pentru 22. Trebuia să-l deschidem de ieri, doar că ieri n-a fost prietenul meu apt pentru așa ceva, așa că deschidem astăzi. Da? Da. Cine e prietenul tău? Tu. Prieten? Iubit. Soț? What? Nu soț. 23. Ok, s-ar putea ca gluma mea să fie un pic cam prea retardată. Indicii 2 litere, se termină cu J. Dan. Dar nu dar începe, nu cu, începe B, cu B. însă îți place la fel de mult ghicitoarea mea ce e. Te prinzi, iubit? Stai un pic. Nu te prinzi. Deci, e din 2 litere format, e în engleză. Se termină cu J, dar nu începe cu B. Însă îți place la fel de mult. 2 litere. Da. Deci mai am una, în afară de J. Da. Și începe cu B. Da. Dar nu începe cu B. Ah, BJ. Da, mă, dar e prescurtat. Păi da, e prescurtat. Trebuia să spui. E prescurtat, da, scuză-mă. Deci ce e? Pijamale. Da, dar de ce ești așa dezamăgit? Mână la BJ. Aici este cadoul tău, deschide-l. E un pic am handicapată gluma ta, sincer. Sau ghicitoarea. Dar ai ghicit-o măcar. N-au prea indicit, că nu ai dat indicii suficiente, adică Oh, n-ai spus pare că e rău. prescurtare. Wow! Tararam! Ți-am luat pijamale Criche Morty. Tu mereu scapi ieftin cu obiecte, partea materială. Foarte mișto. Da, drăguțe, nu? Super. Mă vedeți cu toate plusurile astea, de fapt nu prea mă vedeți, pentru că am găsit până la urmă pe cineva să le dau mai departe la niște copii care se vor bucura mai mult de ele decât mă bucur eu. Și eu mă duc la Mega Image, într-acolo mă îndrept, las plusurile în drum spre Mega. Haideți să vă arăt bradul minune. Romeo nu e aici. Acesta e bradul pe care trebuie să îl împodobesc astăzi. E foarte mic, nu cred că vă dați voi seama, dar cred că are jumătate de metru. Amire la Paflafi! Sărbători fericite să aveți! La Revelion! Hei, ne vedem mai devreme. Flavi! Vino să te văd ce frumos ești! Pentru că a Doamne! fost spălat și tuns. În sfârșit! Bine că a venit Crăciunul să te tundă și să te sperești pe tine! Bună dimineața! Ne vedem și la față cu ocazia asta. Vai, atât de greu m-am urnit din loc în dimineața asta. Nu știu ce s-a întâmplat, că am dormit foarte mult. Bine, foarte mult. Am dormit relativ mult. Cred că m-a ajuns oboseala. Am fost la Mega, cred că ați văzut înainte, doar că n-am filmat nimic la Mega, că n-avea rost. Teoretic am terminat și cu tot ceea ce ține de cadouri, practic nu chiar. Practic mai am câteva lucruri pe care aș vrea să le iau, dar toate trebuie comandate online și cred că le voi lua după Crăciun cel mai bine. Poate intră și la reduceri, nu știu sigur, dar am cam terminat pentru toată lumea, cred. Oricum e deja obositor să mă gândesc în continuu dacă am terminat sau nu cu cadourile. Asta este ce am făcut până acum, am făcut. Mai mult de atât nici că mai fac, sau dacă mai fac, oricum nu o să mai fie niște lucruri care să necesite să stau toată ziua mult, pentru că v-am zis că nu prea îmi place treaba asta. E foarte mult soare care vine de acolo, e o zi cu foarte mult soare, iar eu fiind aici la bucătărie, cumva lumina e cam proastă. Am luat niște paste, revenind la mâncare, paste care știți că mie îmi plac foarte mult, astea umplute, pâinea asta de la Vita. Am impresia că de fiecare dată când vă arăt ce mi-au de la Mega, îmi iau efectiv aceleași lucruri, mai puțin croissantele. Mi-am luat niște croissante că mi-era poftă de dulce, parmezan, niște pui pentru a face acum cu cartofi la cuptor, șuncă de Praga,
și ce mai am aici, niște milk burger, pasiunea mea, milk burger și Kinder felie de lapte și un sos pesto de la Barilla, care din punctul meu de vedere, în cazul în care vă e lene să faceți sos pesto făcut în casă, este cel mai bun. Chiar nu se compară cu vreun alt sos pesto pentru că le-am încercat pe toate. Astăzi planul ar fi în felul următor, nu e o zi în care fac prea multe lucruri, din contră, bine că m-am machiat pentru că există o explicație pentru care m-am machiat. Dacă apar nemachiată cu părul ăsta roșu, credeți-mă că nu e deloc bine, arată nu bine, ce-i drept, mă face să par, nu știu, palidă, bolnavă, ceva, iese el, Doamne ferește, bolnavă, dar mă face să am fața foarte ștearsă, că iese el foarte tare în evidență și mi se pare greu să mă obișnuiesc cu treaba asta. Bubletul, tu ce vrei aici? N-ai voie. Și am zis, hai să mă machiez, cel puțin cât timp sunt cu șuvițele astea roșii, orică vreau, orică nu vreau, trebuie să mă machiez. O să mă apuc să gătesc, după care ce vreau să fac este să merg jos la Romeo, pentru că v-am arătat în momentul în care am ieșit din bloc, avem un brăduț, cred că are jumătate de metru, pe care vreau să-l împodobesc cu globurile mele de anul trecut. Și asta înseamnă că va trebui să merg și la subsol, ceea ce trebuie să recunosc că nu-mi face mare plăcere, dar o să merg la subsol, o să văd dacă îl fac albastru sau dacă îl fac auriu, trebuie să mă gândesc puțin și trebuie să văd și cum vrea Romeo să-l împodobim, că el îl vede toată ziua acolo. Eu îl văd doar în trecere, în momentul în care intru și ies din bloc. Asta voi face astăzi, după care cred că cam atât. Nu ar trebui să fie o zi foarte lungă din punctul ăsta de vedere. Ar trebui să ajung și la Lidl, dar s-ar putea să ajung după ce se postează deja videoul la voi și ar mai trebui să ajung, asta la Lidl pentru că mi-a spus voi că acolo găsesc rață, gâscă și ce mai am eu nevoie pentru ziua de Crăciun, că nu mai e mult, suntem în 23, ceea ce înseamnă că nu mâine, poi mâine este Crăciunul, ar trebui să mă aprovizionez sau voi rămâne fără. M-am hotărât oricum ce voi face de Crăciun, ce voi găti, asta să vă arăt că aduc cartea, cred că e în dormitor, parcă acolo am lăsat ultima oară, o secundă. Ia să pun astea aici, că imediat le bag la frigider. Am găsit până la urmă ce voi găti de Crăciun și stați că vă arăt, am ajuns la un numitor comun. Voi găti, stați că am uitat, am lăsat toate astea aici și am uitat efectiv care era cea care a rămas până la urmă. Asta este ceea ce voi găti eu, gâscă cu portocală și cu sos de stafide, cam așa ar trebui să arate. Acum vedem ce o să-mi iasă mie, că nici nu știu unde să găsesc gâscă. Dacă nu găsesc gâscă, voi înlocui cu rață, asta ca să știți. Și ca prăjitură, mai am aici, o secundă, ca prăjitură a rămas, ar trebui să dau eu toate post-it-urile astea de aici, să nu le mai am. A rămas așa, rulada de nuci pecan cu dovleac și cu ghimbir, cremă de ghimbir, asta de aici, din câte am înțeles, e una dintre rețetele votate de prietenul meu. Și mai este încă una, asta de aici, cu ciocolată albă, budincă de fapt, cred că e un fel de budincă cu cireșe și ciocolată albă, cred că o vedeți. Astea două și pentru asta am nevoie de vasul acela pe care vi l-am arătat și pe care l-am cumpărat data trecută. Încă nu am citit ca să văd de ce anume am nevoie și ce-mi trebuie și cum îmi trebuie și dacă am toate instrumentele necesare ca să fac rețetele astea în bucătărie, dar de asta mă voi ocupa astăzi și diseară poate ajung și la Lidl. Dacă ajung, voi o să vedeți în vlogul de mâine. Dacă nu ajung, nu o să mai vedeți deloc și sper să ajung mâine, cel târziu, nici măcar, cred că e chiar târziu mâine să ajung. Cam atât cred că aveam de spus, mă apuc și eu repede să gătesc ceva și cât timp stă mâncarea la cuptor, că va dura un pic să se facă, mă duc și la subsol și poate mă apuc și să împodobesc bradul de jos. Asta am de făcut astăzi și după vedem ce se mai întâmplă. Trebuie să deschid și calendarul de la NYX să vedem ce e acolo, dar după ce gătesc, o să dureze ceva până când prepar eu toate lucrurile, o să dureze un pic. It was the night before Christmas. I was closing down for business in my little present shop, when the bell on the door jingled once more.
but somehow I knew, and maybe so did you, that everything would change from now on. Yes, from this Christmas on. În cazul în care nu ați încercat până acum rețeta asta, despre care v-am mai spus eu că nu e prima oară când auziți, de cartofi, am pus piper și n-am apucat să amestec, de asta este atât de mult piper pe deasupra, de cartofi la cuptor cu muștar și cu miere, puteți așa să-i căutați pe Google că sigur găsiți rețetă, puneți o lingură de miere, puneți o lingură de muștar, puțin pătrunjel tocat, puțin usturoi, puțină zeamă de lămâie, unt topit, eu am omis acum untul topit, ulei de măsline, uite că nici nu mai știu ce am mai pus aici, sare, piper și vor ieși niște cartofi absolut, dar absolut delicioși, foarte mult îmi plac, așa că așa îi fac și eu de data asta, trebuie să amestec tot piperul ăsta de aici și îi pun la cuptor și cam asta e cu rețeta mea, pun și puiul, îl condimentez un pic și asta este tot, după care mă duc repede, da bublet, imediat, mă duc repede să decorez bradul de jos, că acolo trebuie să ajung. Gata, am pus mâncarea la cuptor și acum va trebui să aștept 40 de minute să fie totul gata, după care merg să împodobesc bradul de jos. Mâncarea mea este aproape gata, dar cred că mai trebuie să mai stea în cuptor vreo 10 minute. Încă nu am mâncat, update, jumătate de oră mai târziu, de fapt cred că o oră mai târziu, dar mă duc imediat la subsol să iau decorațiunile și să văd câte îmi trebuie, să văd ce culoare, o să las mâncarea în grija iubitului meu să vadă el dacă e făcută sau nu. Cred că, bine, 20 de minute cred că e un pic cam mult, nici nu știu. Tararam, taram, se merge la subsol. Mă potrivesc cu plasa asta de la XXL-uț. De fapt, prima oară merg la 0, din obișnuință am apăsat pe 0. Merg prima oară la 0 să întreb cum anume ar trebui să fie decorațiunile, dacă să fie aurii sau să fie albastre. Și aici am, în plasa asta, husa de canapea pe care am pus-o ieri și nu știu dacă ar trebui să o arunc, dacă nu, așa că o duc acolo la subsol. Romeo! Am venit! Foarte bine, am fost de treabă. Dar stai, ce culoare vrei la el? Asta este bradul. Albastru sau auriu? Albastru vrei? Roz a fost anul trecut. Albastru, dacă găsesc globurile, mă duc să le caut acum. Am stabilit că facem bradul, cred că albastru, din câte a zis Romeo, fix la fix, că eu nu găsesc globurile albastre. O să caut în singura plasă pe care am văzut-o acolo la subsol. Nu știu ce s-a întâmplat cu ele, dar nu mai sunt în boxa aceea de la subsol. Și mi-a venit și o husă faină de telefon, doar că n-am apucat să vă arăt. Opa, ieșim din întuneric. Aoleu, subsolul este ceva ce nu-mi place deloc. Mi-a venit o husă cu niște coarne drăguțe. Deci eu mă sperii la fiecare sunet la subsol, e incredibil. Cu niște coarne drăguțe de drăcușor, doar că roz, și pe spate are o oglindă. E foarte, foarte faină. Vai, ce e asta? Am crezut că e un melc. Am ajuns aici, doar că nu încap cu toate plasele. Stați că trebuie să mă strecor așa. Da-da-da-da-dam. Și trebuie să aprind lumina aici. Hai, lumină, aprinde-te! Yay! Avem aici o travă de șobolani, ceea ce îmi doream să văd acum la subsol. Ok, hai să iau decorațiunile, să văd care sunt. Nu e nimeni cu mine să mă ajute acum, stai să vă pun aici. Pe scaunul ăsta oare vă ține? Cred că vă ține, ia. E ok, mă vedeți un pic într-o parte, dar important e că mă vedeți. Aici am decorațiunile pe care nu le mai pot scoate, ce să vedeți. Că am toate cutiile astea puse grămadă. Aici ce e oare? Niște globuri albe nefăcute. Nu s-a întâmplat nimic cu ele, văd. Nu știu ale cui sunt, dacă sunt ale mele sau ale Mirelei. Problema este că decorațiunile sunt aici, iar eu nu ajung la ele, nu ajung nici să deschid. De fapt nu. Aș putea deschide ușa în exterior. Dar nu se deschide în exterior. Ok, să înceapă aventura. Cum scot eu de aici totul? Astea sunt decorațiunile Mirelei, din câte mi-aduc aminte. Opa! Ia să văd. Da, sunt toate pe auriu. Și totuși s-ar putea să-mi fi încăput și să fie cele albastre aici. Hai să le iau pe astea cu mine, să vedem. S-au stins toate luminile de la subsol, apropo.
Am văzut acum că s-a stins ceva. Nu știu cum să scot eu asta de aici. Să pun aici jos? Nu. Aș putea să pun aici. Aici. Dacă era mai slabă, ieșea mai repede. Și acum iau plasa asta de aici. Trebuie să iau și fulgii de aici din plasa Mirelei, că aceștia sunt ai Mirelei. Nu avem altfel de beteală. Gata, vă iau și pe voi. Așa. Iau și punga. Trebuie să sting lumina. Și fugim. Glumesc. Nu fugim încă, pentru că n-am apucat punga. Dar după ce apucăm punga, fugim! Să se aprindă luminile și să fugim de la subsol. Trebuie să mă mai întorc o dată oricum, că vă dați seama că trebuie să le și duc înapoi. Ce nu folosesc, clar trebuie să duc înapoi. Fiu, ce lumină frumoasă e! Vai, dar frumos se vede cu părul meu, lumina asta galbenă din spate. Wow! Foarte fain. Și am ieșit teafără și nevătămată. Ups! Am terminat cu subsolul, mai trebuie o dată și gata, mă declar cea mai curajoasă fetiță în viață, cel puțin pentru mine, clar cea mai curajoasă, mă mai duc de 2 ori și deja sunt expertă. Trebuie să mă duc un pic până sus să văd dacă s-a făcut mâncarea mea, că sigur nu are grijă prietenul meu de ea. Și ia uitați ce am primit cadou! Am primit o husă de telefon de la Romeo, care e super, super drăguță și imediat vă arăt și husa pe care am comandat-o eu de pe Ali. Asta este de la Romeo, drăguță tare. Și un colet, vi le arăt acasă, dar după ce împodobim bradul. Ai oprit tu mâncarea, bebe? N-am înțeles. A, s-a oprit singură? Ok, stai să văd dacă e făcută și mă duc înapoi. Gata, am ajuns la brad. Problema e că e... Ups, l-am tras eu un pic ca să pot să mă învârt în jurul lui. Nu știu cât de mult mă vedeți voi, dar aici sunt cu împodobitul. Ok. Astea sunt. Cred că aici sunt decorațiunile mele albastre. Cel puțin asta sper. E prima oară când le văd după un an și cred că sunt doar albe. Aba nu, sunt și cele albastre. Fiu, ce bine că le-am găsit. Wow, ce dor mie. Ia uitați-vă la renii aceștia, ce dor mie de ei, sunt foarte drăguți. De ce oare nu sunt la mine în brad acum? Că nu m-am uitat să văd unde sunt, de aia nu sunt la mine. Am și fâșiile astea albastre de anul trecut de fapt. Știți că anul trecut am făcut bradul cu pangliș de satin și unicornii, wow! Unicornii care, ce credeți, că și-au pierdut culoarea? Știți că aveau aici mult mai mult albastru anul trecut. Bună seara! Astea sunt, nu știu cât le mai țineți minte de anul trecut, dar am o grămadă aici. Unicornii sunt faini, am mai văzut pe aici țurțurii aceia foarte faini pe care i-am de anul trecut. Wow! Și aceștia sunt super, super faini. Să începem să iau decorațiunile aici. Anul trecut făceam asta cu Mirela, dar acum Mirela a plecat, așa că o să fac asta de una singură. Și să încep cu globurile albastre, pe unde să le pun și cum să le pun. Mă întreb ce ciudat este să împodobesc brad natural, că nu pot să îi modific crengile după cum vreau eu. Și să pun și steaua să fie prima. Wow, ok. Nu prea merge steaua asta. Stai să vă arăt de ce nu e în regulă. Că este vârful prea mare. Vedeți că vârful bradului este extrem, extrem de lung. Și steaua mea săraca stă cumva foarte, foarte ciudat. Mi-e dor de Mirela să facem treaba asta. Was the night before Christmas. I was closing down for business in my little prison shop. When the bell on the door jingled once more,
Somehow I knew, and maybe so did you, that everything would change from now on. Yes, from this Christmas on, this Christmas on, from this. Gata, am împodobit și bradul. Asta este rezultatul final. N-a ieșit el cine știe ce, dar e drăguțel, să zicem. Nu, Romeo? Super tare! Super tare, a zis Romeo. În cazul în care n-ați auzit. Bine, beteala asta stă un pic ciudat acum că o văd pe cameră. Am ridicat beteala din colțul ăsta și acum e mai ok. Globurile astea de sub nu prea arată bine acum, dar asta este, nu-i mai facem nimic. Asta este bradul nostru și cred că recunoașteți decorațiunile de anul trecut. Bufnița asta și mașinuțele. Mașinuțele astea au fost preferatele mele anul trecut. Le are și Mirela acum pe roșu și unicornii și păsările astea. Gata, am terminat. Iupi-eu, iupi-ei. Îți place, Romeo? Super! Gata, am terminat cu bradul de jos și am venit aici în fața voastră pentru că mai avem câteva lucruri de făcut înainte să ne luăm la revedere și să ne auzim mâine. Am de deschis data de 22 din calendarul NYX și știu că este un fard, cred. Da, este un fard auriu, v-am zis eu că ne apropiem de Crăciun și deja data trecută a fost unul roșu, acum este unul auriu și ia să vedem în 23 ce este. În 23 este un gloss, tiramisu este nuanța glossului, hopa, era să-l și scap, ia să mă dau eu cu el, deși tocmai ce am mâncat, am impresia că am ceva pe sub bluza asta care mă înțeapă non-stop, cred că am o insectă sau ceva. Pentru că atunci când făceam bradul, m-am scărpinat și am dat ceva jos de pe mine și mă durea unde era ea, așa că abia aștept să-mi dau bluza jos. Și aici mai am un fard de pleoape în nuanța Antique Gold. Acum îl vedeți, wow, cât este de superb! Ia să vedem ce poate el să facă. Wow! Ăsta este cu siguranță fardul meu preferat din tot ceea ce a căzut la NYX, la calendarul NYX. Îl vedeți voi aici? Uitați-l. Îl vedeți, cred că este de-a dreptul superb. Parcă mi l-aș pune și eu pe ploape, dar sunt deja machiată, nu mai am unde să-l pun. Puteam să-l pun aici în interiorul ochilor. Gata, astea sunt. Și v-am promis că vă arăt husele care au venit. Una v-am arătat-o în lift, mi-a dat-o Romeo. Este asta de aici, care este un curcubeu superb. Și pe a doua vă arăt acum că a venit de pe AliExpress, doar că trebuie să dau eu folia asta jos de aici. Husa asta este inspirație Mirela, dacă pot să spun așa, că ea are una cu niște coarne, doar că sunt, vai, și am și oglindă, mă și văd aici, uitați că vă vedeți și voi, mă vedeți pe mine acolo. Asta este cu oglindă, a Mirelei are doar cornițe, numai că m-am gândit că dacă tot am, ia să îmi pun eu și o oglindă și doar întorc telefonul, hopa, ce era să o scap, și mă și văd. Ia să o pun eu pe asta, că arată super bine, ia să pun pe telefon. Și am mai primit un colet acolo de la Glorious cu probabil cosmetice, așa că vreau să intru și în el un pic. Nici n-am apucat să plasez și eu comanda de... Wow! Gata, am pus husa, e foarte, foarte drăguță, cred că o vedeți și voi și are cornițele astea de drăcușor roz, nu oricum, roz. Ce drăguță e, îmi place tare. Numai că acum nu are pop socket din acesta, m-am obișnuit să am tot timpul ceva să-l țin. În fine, am schimbat și husele. Haideți să vedem ce este în coletul acesta de aici, că nici nu l-am desfăcut. Aveam nevoie de o foarfecă, de un cutter, m-ar fi ajutat de minune, dar încerc deocamdată așa, deocamdată pot să desfac așa. Și ia să vedem ce este aici, este legat frumos și scrie Glorious. Vedeți voi acolo? Acum vedeți. Și haideți să vedem ce este aici, ce cadou am primit de Crăciun. Have a Merry Christmas! Și am aici un bilețel, o felicitare cred că e din câte văd eu. Cât am încercat eu să nu rup toată treaba asta și de fapt am rupt-o până la urmă. Și am o felicitare.
Ce drăguț, ce mesaj drăguț. Mulțumesc mult de tot, ce mesaj drăguț, și e și scris de mână și e și mult. De-aia am luat așa, mi-am luat un moment să îl citesc. Mulțumesc mult de tot și vă urez și vouă sărbători fericite și numai succes în tot ceea ce faceți. Și hai să vedem acum, să desfac cadoul. Trebuia să-l pun eu sub brad și să-l desfac în ziua de Crăciun, cel mai bine. Dar acum, dacă tot m-am apucat de treabă, am aici o cremă, balsam cu trufe albe, ceva hidratant oricum. Nu știu cum să-l deschid, îmi trebuie un cutter, din păcate. Am tăiat tot ce era de tăiat și acum desfacem. Wow, am o spatulă aici pentru cremă, cred că vedeți, este treaba asta transparentă. O pun aici și aici este crema, care este absolut divină, Dumnezeule, cred că doar pentru ambalaj mi-aș cumpăra crema asta. Arată foarte luxos așa. Wow! Oare să o desfac? Nici nu știu, că mai am cremă. Hai că o desfac să o miros. Miroase? Nici nu-mi dau seama ce miroase. Ușor medicamentos, cred. Da, nu-mi dau seama ce miroase. Nu recunosc mirosul. La trufe albe, teoretic. Cremă pentru față și gât. Ok, și se reumple. Asta se scoate de aici, capsula asta, că văd aici, capsulă reîncărcabilă, și rămâi cu ambalajul. Cumperi doar capsula și o pui în același ambalaj. Ok, acum înțeleg de ce e atât de fain ambalajul ăsta. Că nu e făcut să-l arunci la gunoi, ci e făcut să iei capsule din astea și să le folosești în același ambalaj. Ambalajul este absolut superb. Despre cremă, nu știu ce să zic, că n-am încercat-o. Mulțumesc mult de tot celor de la Glorious că s-au gândit la mine. Iar brandul este Dalba Piedmont, cred că ați văzut și pe ea. Stați că vă arăt pe... Da, Dalba. Vă arăt pe cremă cel mai bine. Nu știu ce să vă zic încă despre ea, că nu am folosit-o, dar v-am zis, ambalajul e ceva minunat de-a dreptul. Nu mai intră, ce-am făcut? Cred că s-a întâmplat ceva. Am pus-o eu greșit sau cumva. În fine, asta este, gata, v-am lăsat, v-am pupat, v-am îmbrățișat, aveți grijă de voi, iar noi ne revedem mâine. Pupici! Tocmai ce am încheiat, nu? Și am fost sunată că am multe cadouri aici. Abia aștept, nu vi le mai desfac în seara asta, cred că le desfac mâine. Așa am o vagă idee de unde sunt, dar mâine le vedeți. Uitați câte sunt, wow, ce drăguț! Le las nedesfăcute până ori în seara asta, ori mâine, oricum le desfacem împreună. It's Christmas time!